La masa timpului se adună, în strigare ce răsună, veniți să ne adunăm, să măsurăm, să căutăm. Veneau străvechi zidari, masonii cetăților medievale, și cei ai arhitecturii moderne cu forme colosale, a unei geometrii perfecte, parcă rupte din razele de soare. Se mai aud în depărtare ciocane de vechi fierari, de la potcovari până la făuritorii de arme și armuri, și cei din industriile imense, din fabricile noilor structuri, de la turnătorie până la fabricarea de cuie și șuruburi, din peron, de la șinele de tren până la pivoții din avion, și croitorii strigă printre fire de pânze, ace, războaie de țesut, fusuri și lână pregătită să se îmbine, mașină de cusut, pliat, filat, prin apăsarea unui buton, fabricarea unui întreg costum vestimentar sofisticat, de un aparat. De la pânze de vapor, steaguri medievale și corturi, până la prelate, cauciucate și fanioane în gări și aeroporturi, e timpul, se aud tâmplari cu dălți, catapulte, prima roată ce se învârte, de la arcă, la barcă, la corăbile ce plutesc parcă în zbor, de la submarin până la iaht, cu motor până la vapor, de la care și trăsuri până la cele mai sofisticate boliduri și prototipuri, cu borduri de lemn ce alunecă ușor, de la topor la gravator. Se aud și cei cu leacuri, cunoscători de plante, de la plante la medicamente, cei ce au ars pe rug până la Hipocrate, de la viață la moarte. Renevatio se aude în latină și vocea primilor scribi, de la cronicar la arhivar, de la scrisul de mână la tipar, de la mașina de scris la laptop, până la scrisul vocal. E timpul, destul. Iată cartea, se aude vocea înțelepciunii strigând din înălțime. Oamenilor, către voi strig, voi și fiii voștri, de la mame, la surori, la frați, ascultați. În fața marelui împărat voi astăzi veți vorbi, iar eu, îngerul, voi spune ce Domnul va vorbi. Zidarii să vorbească, să spună ce au de spus. O, mare împărat, venind din răsărit și din apus, am construit cetăți, poduri, turnuri, drumuri pietruite și drumuri de condus. Am ridicat din neam în neam, de la cetatea Ierusalim până la catedrala Notre-Dame. Am folosit dalta pentru piatră, până la circulare de tăiat. Am măsurat, am calculat, cu geometria pe care ai pus-o tu în noi, în mințile noastre atunci când ne-ai creat. Am ridicat și zgârienori cu grinzi de fier și ferestre de sticlă, de la bolți și arcade, la dreptunghiuri și pătrate, de la fațade pictate și ornate până la cele simplificate. Îți cerem azi, în cerul tău, să ne spui tot ce am făcut și să ne spui tu ce ți-a plăcut, ție cel mai mult. Îngerul iese în față și răspunde. Mărețul Creator a aprobat. A cerut să iasă în față un mic zidar din Betleem. Și omul speriat s-a întrebat, oare cu ce am greșit? N-am făcut parte din elita zidarilor ce-au construit. Tu, spuse îngerul, ai făcut ieslea în care Domnul a ales ca fiul său să se nască, așa cum oile obișnuiau să pască și apoi să se odihnească, și ieslea mielului divin va rămâne scrisă în cartea mea cerească. Fiecare cui bătut, fiecare măsură luată, eu, Domnule, am văzut, și tu vei fi mărturie la marea judecată, piatra lepădată. Spre slava mea ați ridicat mărețe catedrale și locuri de închinare, dar eu, ca Dumnezeu, privesc chiar și spre locuri cu animale. Căci, cum spune Eclesiastul, aceeași soartă o are și unul și altul atunci când moare, și eu știu și ce suflare și unde merge fiecare. Croitorii să vorbească, strigă din nou îngerul. Noi, mărețe Creator, așa cum am văzut că în Eden, pe strămoși ai îmbrăcat, am creat pânze din piei amestecat, mătase și bumbac, am făcut covoare, perdele, chiar și în templu, corturi, din care și cortul tău, mărețe împărat, de la uniforme și efod, din vechime, lucrate cu atenție, am creat tot, până la uniforma polițistului din intersecție. Mărețe împărat, unii dintre noi au numit aceasta modă. Atunci ne-am separat, fiindcă unii au pierdut moralitatea și încet ne-am divizat. Venim azi înaintea ta ca să te întrebăm, spune ce materiale ți-au plăcut
ce anume te-a încântat din tot meșteșugul pe care noi l-am realizat? Îngerul strigă să iasă în față un microitor. El a făcut o haină dintr-o singură țesătură, o adevărată artă pe care eu, Dumnezeu, am menționat-o în cartea minunată. Eu am pus prin ea putere, ca o doamnă împovărată, când se va atinge de ea, să fie vindecată. Atât de bine lucrată, încât nici soldații nu au vrut să o rupă, și profeția a fost astfel împlinită, arătată, și sorțului a fost lăsată, că scrie în proverbe că sorțul pune capăt neînțelegerilor și hotărăște între cei puternici. Îndată astfel, înțelepciunea arătată, când mireasa va fi răpită, haina să vă fie curată, fără pată, căci eu, Dumnezeu, văd dreptarea voastră și lucrarea mea e minunată. Îngerul se auzi îndată, să iasă în față tâmplarii meșteșugarii ai lemnului artă. Noi, mărețe creator, am făcut mese, scaune, uși și ferestre, am creat bănci, butoaie, dulapuri și ladă pentru zestre. Am greșit de multe ori, am făcut arme de război, chiar și crucea e făcută de unii dintre noi. Am creat stâlpi ornamentali și, din păcate, unii dintre noi și-au făcut idol pentru bali, jertfind în fața lor copii la moarte. Uitând cuvântul tău, cel poruncit în carte, am făcut care de lemn și câte multe alte. Dar dintre toate, spune-ne, mărețe Dumnezeu, care sunt plăcute din cele lucrate? Eu, Dumnezeu, îngerul rămăsese mut, Dumnezeu vorbise. Eu, Dumnezeu, vă spun, încă din Eden până la cedri din Liban, cunosc tot ce a crescut pe pământ, de la smochinul blestemat până la pomul vieții, pe fiecare pe rând. Fiecare parte, fiecare ramură ce se desparte, fiecare floare, fiecare frunză care cade. Eu am făcut copacii, strâmbi, ca voi, să nu-i luați, și drepții, măreții, să aveți cu ce să lucrați. Iar cele 12 scaune vor fi lucrate de cei mai buni dintre voi. Am apreciat munca lui Noe, dar și corabia de pe care fiul meu a poruncit furtunii să se oprească. E gloria mea în munca voastră. Iar la măreața judecată, când ciocanul și de alta va fi lăsată, lucrarea fiecăruia va fi arătată ca pildă pentru lumea întreagă. Îngerul strigă, să vină cei cu leacuri și doctorii. Noi, Doamne, am văzut în măreața ta creație de flori și ierburi amare, că unele pot fi folosite în ceaiuri aromate sau creme alinătoare pentru răni de vindecare. Am ridicat școli de analizare și studiere a corpului pe care ne le-ai dat, fiecare os, fiecare țesut, tot ce în măreața ta lucrare ai creat. Și prin înțelepciunea ta minunată am lucrat, am operat, am tratat, dar semnătura ta a dat verdictul, care este vindecat. Noi nu-ți cerem să ne spui ce ți-a plăcut din ce am făcut, căci tu ești autorul de la bunul început. Îngerul a spus, dacă vei asculta cu luarea minte la glasul Domnului Dumnezeului tău, dacă vei face ce este bine înaintea Lui, dacă vei asculta la poruncile Lui, dacă vei păzi toate legile Lui, nu te voi lovi cu niciuna din bolile cu care am lovit pe egipteni, căci eu sunt Domnul care te vindecă. Îngerul a zis scriitorilor să iasă înainte. Noi, Doamne, am scris unii ce am auzit, alții ce am văzut și alții ce am crezut. Unii poezii, alții, precum David, cântări, unii Evanghelia precum Luca, alții scenare de film cu Năluca. Mulți din noi am scris de tine, dar mulți împotriva ta. Mulți au scris de bine, alții în defavoarea ta. Unii au scris istoria, alții publicitate. Unii ți-au scris gloria, alții destrăbălare și vorbe deșarte. Dar tu, mărețe Dumnezeu, le știi pe toate. Eu, spune Domnul, precum am folosit cuvinte pentru a face lumină, am creat pământul și tot ce este pe el prin porunca gurii mele, cu atât mai mult și voi să faceți la fel. Fiți lumină, ceea ce am poruncit să fie pe pământ prima dată. Vorbiți în pilde, cum și eu am vorbit. Înțelepciunea mi este martor la tot ce am creat. Ea vă va spune cum au țâșnit izvoarele pentru prima dată, cum am pironit norii sus să ude pământul să dea hrană belșugată. De la păcatul lui Adam, la jertfa fiului meu Iisus, tot pământul să trăiască, să ierte, să iubească,
iar porunca mea este ca toți să se pocăiască. Eu sunt în cer, vă pregătesc un loc și ochii mei sunt peste tot mereu. Nu te teme de nimic cât zic, eu sunt Alfa și Omega, zice Domnul Dumnezeu, Cel ce este, Cel ce era și care vine, Cel Atotputernic.